Vreți mai să sau începem? Începem, nu? Cam puțin. E mai rău ca la facultate. Ok. Bun, hai să vă povestesc așa mai teoretic între ce facem aici. Deci o incursiune în ce înseamnă reverse engineering, cu câteva exemple practice. Dar pornim de la niște probleme pe cod, pur și simplu, de investigat așa la ochi. Și după aia trecem prin câteva tehnici de asta de reverse engineering și în cele din urmă o să ne trezim la analize automată de cod. Probabil unele chestii o să, nu știu, vi se pare mai avansate, cu unele probabil deja ați lucrat. Dacă aveți întrebări, cred că puteți să întrebați oricând ca să lămurim. Ok. O mică introducere. În mod normal, cam orice analiză mai avansată de cod începe cu codul tău, nu? Și problemele pe care le ai ca developer începător. Dacă știi să scoți problemele de acolo, după aia poți să mergi mai departe și să o faci la un nivel mai mare. Numai că aici lucrurile merg un pic invers. Deși, în mod normal, evoluăm de la lucruri mici la lucruri complicate, aici, în general, începem cu lucrurile aia mai avansate, în genul de high level. Lucrăm cu limbaje high level, facem chestii mai high level și când se pune problema să, nu știu, te confrunți cu o chestie mai dubioasă, atunci e momentul să intri mai profund în problema ta, mai deep level. Ok, în mod normal, pentru analizele astea care le facem pe cod, în mod normal, deci aici șeruiesc o parte din experiența de la Bitdefender. La facultate e mai complicat să facem asta. Ori folosești tehnici de analiză statică, ori folosești tehnici de analiză dinamică, ori niște chestii pe la mijloc, și pe la mijloc ar fi simularea și emularea, și o să vedem mai încolo ce înseamnă chestiile astea, dar am mai văzut și concepte combinate de cele două. Adică, cred că în ziua de azi, mai degrabă, avem genuri de analize hibride, dacă ar fi să o iau așa. Înainte spunea accent, ba pe una, ba pe cealaltă. Da? Dar acum cam ai nevoie de amândouă. Așa, ok, Dacă n-ai grijă de aplicațiile pe care le faci, ce se întâmplă cu logica de acolo, la un moment dat începe să bubuie ceva pe undeva și de cele mai multe ori, când ți-e lumea mai dragă ție ca developer, bubuie la client. Și încep să fie luat la întrebări, iar asta nu e neapărat plăcut, dar e un accident până la urmă, dacă s-a întâmplat. Adică tu nu te-ai așteptat, ăla nu s-a așteptat, dar că s-a întâmplat și atunci, așa noi ca oameni avem tendința să tot arătăm cu degetul undeva. Iar aici ar fi zonele astea de arătat, dar vă întreb pe voi dacă credeți că e una, toate, sau, nu știu, o fi limbajul de programare, că limbajul de programare, mai nou, nu știu dacă ați observat sau ați avut ocazia să vedeți, ascunde tot felul de probleme cu care developerii, sau de care developerii nu sunt aware. Dar limbajul îți permite să greșești, adică până la urmă, dacă îți permite și tu greșești, atunci poți să zici, Nu? Și Microsoft-ul a greșit de-a lungul istoriei prin aplicațiile numerare și să facă update-uri într-una, ca să tot fixeze. Ce să fixeze? Păi, evident, și altceva poți să fixezi decât ce a făcut ei. Developerul poate și el să fie de vină pentru că ar fi putut să fie un pic atent, dar uite că totuși nu au fost, nici testele nu au reușit să scoată în evidență și așa mai departe. Sistemul de operare, ca infrastructură. Adică și aici, la nivel de infrastructură, nu mă refer neapărat la o aplicație scrisă de developer sistemul de operare că are un bug sau ceva. Mă refer la o problemă de, de drepturi de acces sau chestii de genul ăsta, care sunt mai încălcite, mai ciudate, unele... Asta cu problemele sistemului de operare, cred că țin mai degrabă de arhitecturi imperfecte, nu? Sau ceva genul ăsta. Dacă ne uităm la arhitecturile dezvoltate de Apple de-a lungul timpului, e cam bine ce e acolo. Adică îți dai seama că sunt făcute de ăștia pro. Pe când aici la Windows a fost tot timpul o cârpeală, nu? Sau dacă o luăm așa, cam așa. Adică au mai peticit pe aici, au mai peticit pe acolo, las că merge așa, e by design, nu e un bug sau știu eu ce alte chestii și au învârtit-o ei cumva și până la urmă totul ești de vină. De asemenea și de tester poate să treacă problemele astea și atunci
te trezești cu ele la utilizator în piață. Dar utilizatorul, culmea, le-a trigăruit. Adică la el s-a întâmplat. Până la el nu s-a întâmplat la nimeni. Poate să fie și vina lui, nu? Adică, dar de ce ai făcut cu tare? Trebuia să n-apeși acolo sau chestii de genul ăsta. Ce părere aveți? E unul de minus sau tot sau cât? O fi tot lanțul? Pot fi mai multe, nu? Ok. Deci, în mod normal, când aplicațiile astea încep să aibă bug-uri de logică și devin instabili din anumite puncte de vedere, ăștia hackerii s-au obișnuit să facă chestia asta, ingineria accidentelor. Și-au dat seama că poți să aliniezi planetele și când o aliniat ei planetele, trece ca un laser, așa se deschid ușile, pam, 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 și ajungi în partea cealaltă, prin wormhole. Nu? Ceva de genul ăsta. Și unii dintre ei chiar se scosiți în ingineria acestor accidente. Deci știu să pună la cale niște accidente așa de interesante, încât ăștia meseriași, când vin și se uită acolo, zic, nu cred. Dar, na, că e posibil. Da, aici am două demo-uri pe care vreau să vi le arăt. Poate ar fi trebuit să pornesc cam o mașină virtuală mai din timp treaba asta, dar sperăm că se mișcă bine. Am niște exemple în mașină virtuală, nu de alta, dar în ultimele câteva zile chiar am scris niște Hello World în Visual Studio și mi le-au prins Bitdefender. Nu știu exact ce am greșit acolo, dar nu vreau să mă contrazic cu el și așa că mai bine le evit. Așa. Primul demo aici. O să povestesc așa, în 2 secunde, ceva ce se întâmplă pe aici și după aia vă întreb pe voi niște chestii, dar și rulăm eventual ca să corectăm problemele de aici. Deci aici am funcția asta care citește, nu? Și deschid fișierul. Aici am un buffer de 16 elemente de tip data ăsta, care are un întreg și un cear. Un fel de structură, nu? De date, ceva de genul. Și citesc size of data de 16 ori, închid fișierul și după aia vreau să afișez chestiile astea, nu? Și dacă am secvențele astea de structuri în interiorul fișierului, ar trebui să pot să iterez după aia printre structurile citite și să afișez niște numere, ceva de genul pe acolo și vreau să afișez chestiile astea. Da? Ia, cred că am un fișier chiar aici la îndemână, ia să văd. Ăsta e fișierul. Nu știu dacă... Da. Astea ați vă dați seama, valorează. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Dacă mă uit la... Dacă mă uit la structura mea, nu? 1, 2, 3, 4 și ar încape și 5 pe aici, nu? Pe undeva, nu? Ar fi exact 5 bytes. Ceva de genul. Ia să-l rulez. Și ia uite ce mi-a afișat. 0, 1, 2 de pacienți 9 și merge cumva în continuare. Deci eu mă așteptam la altceva aici, sincer. La cine am fi așteptat? Ia să ne mai uităm o dată în fișier aici. Am așa. Uite așa. 1, 2, 3, 4, 5.
Deci am 16 bytes aici sus, 1, 2, 3, 4, 5. 5 linii de câte 16 bytes, care echivalează cu 16 grupări de câte 5 bytes, nu? Adică același lucru. Adică ar fi trebuit să văd 16 linii, 1, 2, 3, 4, 5, 1 de 16 ori. Și totuși nu văd asta. Pe consolă aici, nu? Mi-a populat cu alte chestii aici până la 16. De ce oare? Adică clar nu-mi doresc asta. Oare ce s-a întâmplat? Și am citit corect aici, nu? Size of data ca element de bază de 16 ori. Ce se facă? Da, așa este. Asta e problema, da. Deci dacă mă apuc să fac un pic de debug aici, să văd, bă, ce Dumnezeu se întâmplă, nu? Și nici nu o să continui. Eu am pus aici deja ăsta, size of data are 8. Nu? Păi ăsta de aici, plus încă o dată și face padding la cearul ăla cu 3 dummy. Într-adevăr. Și când îmi citește multiplu de 8 bytes ori 16 și normal că se duc la vale toate caracterele care le-am eu acolo. Și soluția care ar fi aici? Era și o funcție pe care o punem până înainte, să-i punem să nu mai adaugă de padding la structură. N-am putea și să nu folosim server data. Nu impactează și dacă cearul ar fi primul în structură? Cum? Nu impactează și dacă am schimba ordinea să punem cear și apoi în structură? Aici zici? Da. Așa? Da. Hai să vedem. Tot 8. Deci se pare că nu e mai importantă ordinea cât cel mai mare element, ca dimensiune. Decât să înceapă de la multiplu de 4 și cearul respectiv, chiar dacă punea multiplu de altceva în afară de 4, puteți să puneți padding până adaugă de 2. Exact. Deci e poziția padding-ului probabil diferită în organizare, dar nu e mare diferență. Dar, mă rog, Visual Studio ne permite să forțăm alinierea cu chestia asta, nu? În GCC avem alte macrouri. Ia să vedem acum. Uite, acum are 5. Și dacă rulez până la capăt, s-o alinea cum trebuie. Da? Asta e o problemă destul de cunoscut, așa, dar trebuie să lucrez cu datele de pe disc pentru chestia asta. Deci alinierea de memorie e destul de deconectată de alinierea de pe disc și trebuie să fie treaba ta ca developer și să știi și ce optimizare are compilerul și dacă face chestia asta, dacă nu face și așa mai departe. Deci până la urmă și IDE-ul e un limbaj, nu numai compilerul. Că toate setările de pe aici mai adaugă încă un efort în zona asta. Bun, ok, ăsta l-am rezolvat. Următorul. Așa. Ce avem aici? Iarăși am o structură de date. Aici am un int și un pointer. Și am funcția asta care returnează structura de date, care începe cumva resetată așa ca valori, o variabilă locală unde calculez, fac o conversie hex, dar nu vreau să-mi bat capul cu conversia în sine, cu implementarea, ci pur și simplu folosesc subprint-ul ăsta cu procent x și pune valoarea în hex și asta e suma primelor 100 efectiv de numere naturale și cumva suma asta devine suma, iar ăsta de aici e echivalentul hex al sumei. Nu? Ceva de genul ăsta. Până aici totul bine și după ce returnează chestiile astea, afișez valorile. Dacă îl rulez, și mă uit aici, am valoarea întreagă corectă, 5050, dar aici sunt niște caractere aiurea, care nu știu exact ce înseamnă, că trebuia să am transformarea în baza 16, teoretic. Așa, și acum o să revenim aici, să vedem ce se întâmplă. Ce părere aveți? E clar că funcția și cu data ăla contribuie la chestia asta. Ce se întâmplă pe aici?
populează datele la text cum? Ca un string sau ca... Da, pur și simplu îmi populează array-ul ăsta local de caractere cu echivalentul în bază așa. Uite, fii atent, dacă ajung aici, hai să vezi că face ce trebuie. Că chiar urma să facem debug. Deci dacă mergem la locals, uite aici. Nu știu dacă se vede foarte bine acolo. 1,3BA. Deci el procent X îl convinge să facă conversia în baza 16 și îmi pune și caractere mari dacă e din litere. Nu? Deci o făcut bine. Acum localul ăsta se duce în membrul ăsta din dată, nu? În sumă. Și pare să fie ok. Dacă mă uit aici, am suma și am 1,3BA ăla. Returnez data. Data egal cu ce? Ia să vedem. Uite, arată bine și acum dau printare. Și s-o bușet. Suma a rămas cum trebuie și ăsta s-o dat peste cap, stringul. Și mi-a afișat ce a vrut el. Deși fix înainte de printare era 1,3BA sau cât era aici. Ce a făcut printf-ul ăla acolo de mi-a dat peste cap stringul? Este null terminator, că aici am inițializat eu intenționat ăștia cu 0 și nu pot decât să printez 4 caractere. Mă așteptam la chestia asta. Ei, mai sunt de făcut chestii pe aici, dar nu, adică zonele care nu contează nu le-am atins, ca să zic așa, ca să nu încarc codul. Oare ce se întâmplă aici de... Îmbușește stringul din structură exact printul. Pentru că și mai set pointer. Crezi că are legătură cu asta de aici? Și ce ar putea să se întâmple așa de special că cumva înainte de printare, dacă mi l-ar bușit după printare, aș zice, treia că meargă. Bine meu care mi l-ai afișat. Dar el mi-l modifică înainte de afișarea asta, deci el ajunge modificat la... Funcția returnează o copie, dar oarecum din memorie e șters locul pe care contează pointerul respectiv. Care e ăsta de aici? Da, localul ăla. Noi inițializăm o funcție Așa. și structura noastră ține un pointer. Și ne alocăm pointerul către un vector care o să fie șters după ce termină funcția. Șters în ce moment? După execuția apelului data egal cu funcție. Adică vrei să zici că aici, nu? Undeva. Uite, când am ajuns aici, data are suma 5050 și pointerul este, uite ăsta de aici, o să-l pun pe o zonă de memorie separată. Unde e zona de memorie? Așa. Uite, vezi? Aici este stringul ăsta, 1,3BA. La adresa, mă rog, 7, 7, sau cât e acolo, nu? Da. Și când dau F10, La aceeași adresă se schimbă datele. la aceeași adresă s-au schimbat datele și datele astea au schimbat și asta de aici. Deci ce a fost aici? O primă cu R-value, L-value, faptul că noi alocăm un pointer către o parte de memorie care să fie 6. Da, așa este, într-adevăr. O să explic eu ce vrei tu să zici aici. În Rust, cred că se vede mai bine chestia asta sau să simte mai bine ce înseamnă că s-o șters. Ideea este că dintr-o funcție nu prea ai voie să utilizezi în exteriorul ei lucruri pe care le-ai conceput acolo, ca să zic așa. Și noi am conceput aici variabila asta, local, care a fost trimisă sub formă de pointer la structură, la ce returnez. Într-adevăr, s-a făcut o copie la data, pointerul de aici de pistivă e altul față de cel de aici, da? Și în momentul în care ies din funcția asta, eu n-ar trebui să depind de nimic din variabilele de aici. Dar uite că membrul ăla sumă din data depinde de localul de aici, de fapt. Dacă alocam ceva nou aici, atunci n-ar fi fost nicio problemă. Ia, hai să facem chestia asta. Char steluță local egal cu new char 10. Băgăm și un memset ca să fie zerourile la locul lor. Așa, iar acum printez pe ăsta. Bine, trebuie să am grijă de el după ce îl folosesc, adică probabil o să-l dea loc aici. Delete,
data punct sumă. Deci, în mod normal, când știu că se întâmplă chestii de genul ăsta, fie apelez numai la, uite, aș fi folosit un string aici, în mod normal, nu că îi face copii și așa mai departe și rămân în zona fără dinamic, pe static, pe stivă și așa mai departe. Dar pot să apelez și la dinamic, numai că îmi asum managementul zonelor de memorie, cel puțin aici în C. Ok, am ajuns aici. Am ăsta. Structura e corectă în continuare, că zona asta aici de memorie depășește range-ul de vizibilitate al funcției cu care am lucrat. L-am șters în sfârșit și s-a terminat povestea. Da? Deci, da, astea sunt niște bug-uri așa, mai simpluți, mai trist este când primești o aplicație cu, nu știu, 10.000 de linii de cod plus și nu e un bug, sunt mai multe, din cauza că toată lumea o adăugat și tu trebuie să le scoți. Bun. Ok, hai să continuăm aici. Deci au fost astea două demo-uri și acum de la demo-urile astea o să mergem mai departe la niște chestii mai de profunzime, ca să zic așa. Adică, nu, asta a fost pe cod sursă. Evident că trebuie să te confrunți cu asta dacă vrei să mergi mai departe, altfel rămâi blocat aici sau nu te consider blocat, dar nici nu înaintezi. Din astea două. Deci noi am făcut aici debugging, da? Am folosit debuggerul IDE-ului ca să identificăm niște probleme, să le rezolvăm, dar să știți că debuggerile astea se pot folosi și pe probleme mai ciudate, mai avansate, adică putem să facem debug și la binare, direct, nu doar la cod source. Nu știu dacă ați avut ocazia să folosiți până acum chestii de genul ăsta? Nu. Bun. Aici sunt două demo-uri destul de simple, numai că al doilea s-ar putea să nu-l rezolvăm din cauza timpului, dar vă povestesc. Dar ne uităm în schimb pe primul, care primul chiar e simplu. Deci, genul ăsta de teste sau challenge-uri, cum vreți voi să o luați, se găsesc în concursul Capture the Flag, pe partea asta de securitate. Dacă mergeți undeva și vă băgați acolo, cu siguranță au ceva, unul, două teste din zona asta de analiză de binar. Bun. Ok. Și ăsta este primul experiment. Eu am și codul source aici, dar aici nu ne uităm pe codul source. Ne uităm numai pe binar. Să fac asta un pic mai mic. Așa. Asta nu o să meargă. Nu e nimic. Folosim unul care merge. Deci, dacă este necesar să mă uit pe binar ca să îmi dau seama de niște lucruri, primul lucru pe care l-aș face ar fi să mă uit static pe binarul ăsta. Asta e o aplicație dezvoltată de colegii de la servici. Există și un echivalent open source, APPCUI, cred că se numește. Mă rog, ideea este că ai nevoie de niște tehnici de analiză statică prima dată și după aia mai vezi tu cum le îmbingi cu dinamic și așa mai departe, ca să vezi măcar de unde să încep problema sau despre ce vorba acolo în mare, cât de cât. Și haideți să vă arăt aici. Prima chestie pe care aș face-o, să mă uit în binarul ăsta, m-aș duce dincolo de secțiunile astea de cod și resurse, ce mai am pe acolo și mă uit la stringuri. De multe ori lucrurile sunt destul de plain text. Mă rog, câteodată nu sunt, dar dacă sunt. Enter password. Și după aici apare my password 123. O fi asta parola? Nu știu. O să încercăm. După aia password is incorrect, password is wrong, try again. Toate stringurile astea care sunt utilizate în program sunt stocate în partea asta de heap intermediar, parte din aplicație, într-una din secțiuni. Și dacă sunt chestii plain text, atunci apar aici, garantat. Da? Deci, pur și simplu, am găsit chestia asta aici, fără să îmi bat capul prea mult, dar, înainte să o iau în calcul, o să mă uit un pic și pe aplicații. Evident că aplicațiile astea au sens de la punctul de intrare sau de la unde începe execuția, adică de aici, nu de oriunde din altă parte, și o să fac fast forward către main, care este undeva aici. Ok. Și în main este tot ce a scris programatorul ca să se întâmple în programul ăsta. Evident, noi încă nu am rulat programul ăsta, o să-l rulăm imediat, dar uitându-mă așa aici, din ce poate să-mi oferi dezasamblorul ăsta, cum decompilează el aici,
îmi și asociază niște adrese cu niște stringuri, era enter password acolo, care e la adresa asta, care apare aici. Ok. Ăsta probabil e un print, mă gândesc, ceva de genul, după care apare aici chestia asta my password și ia uite, compară și asta e o buclă aici. Probabil ia caracter cu caracter, ia uite ce chestie, eu am făcut un strecăm pe acolo, dar aparent compilerul a decis să facă o buclă de comparație caracter cu caracter. Nu știu dacă chiar așa era implementat în librărie sau nu, dar chiar asta face, compară caracter cu caracter. Bun, ei, hai să-și rulăm asta de aici. Enter password, ABC. 1, 2, 3. Și, cum era la mai password 1, 2, 3. Gata, am nimerit parola. Și efortul nu a fost foarte mare. Asta este, se bazează doar pe observații, da? Adică ne-am uitat un pic acolo, am văzut care e treaba, din cauza că și problema e foarte simplă, am luat ăla și l-am folosit și în comerț, da? Deci așa a fost să fie. Dar genurile astea de probleme, câteodată se pot rezolva și altfel. Adică este varianta ai la îndemână tot ceea ce trebuie sau nu ai la îndemână tot ceea ce trebuie. Și când nu ai la îndemână tot ceea ce trebuie, trebuie să-ți faci tu o cale de acces spre chestiile astea. Și haideți să vă arăt ce înseamnă cale de acces. Încă o dată aici, iarăși la entry point, iarăși fast forward către main. Uite cum ne ajută Axo din anul 1. Așa, unde ați era funcția aia? Aici, nu? Nu, mai sus. Ba, nu. Cred că asta. Nu. Nu, încă o dată. Cred că m-am rătăcit. Deci. Așa. Așa, bun. Am ajuns la main. Chestia aia era cărătău. Toate aplicațiile au și un mini cărătău acolo ca să lucrezi cu sistemul de operare, să primești parametri și alte cele. Cealaltă variantă ar presupune să identific zona asta unde sunt comparate stringurile, nu? Deci aici să ia ăsta și aici începe bucla de comparații caracter cu caracter. Ia câte un caracter, îl compară și dacă cumva comparația face o scădere și dacă scăderea dă 0 continuă, JNZ, înseamnă că flag-ul 0 nu-i setat, adică diferența nu a dat 0. Deci se duce aici dacă nu merge, ceva de genul ăsta. Altfel, verifică dacă ciudat, mai test. Verifică dacă încă o dată e 0. Ok. JZ iarăși sare aici. Ok. Și după aia stai. Asta e mai sus. Și asta e mai jos, nu? Și mai este... și asta e revine la buclă. Scoate caracterele. Ia să vedem. Ok. Deci la adresa asta de aici, nu, mai jos, nu? Aici vine dacă password is wrong. Unde continuă? Password is corect. Bun. Hai să ce trebuie să facem ca să ajungem aici. Așa. Asta e o altă buclă. Ce drept ne ajută uneori și control geograful. Ia să văd dacă mi-ar fi plăcut în el, să ne uităm la el. Nu știu dacă am... Nu vreau asta. Hai să-l fac totuși să meargă.
Deci putem modifica niște condiții la nivel de instrucțiuni și asta se cheamă patch pentru aplicația noastră. Și dacă, cred că e familiar conceptul ăsta de patch, nu? De la alte aplicații se folosesc, alea crăcuite sau ceva de genul așa, care crăcuiesc aplicații, tot asta fac în general. Să uite, să vadă cam ce pot să modifici pe acolo și dacă reușesc, da, nu merge internetul. Las. Ne mai uităm o dată de 2 ori pe el și dacă reușim, modificăm direct aici. Asta, mai uităm o dată. Mi-ar fi ajutat dacă erau mai puține condiții, dar e ok și așa. Deci. Ok. Asta e bucla, scoate. Deci, poate să sară o dată dacă sunt diferite caracterele și mai are o comparație probabil pe lungime. Dacă unul din ele o fi mai lung decât celălalt. Nu că așa arată STRCMP-ul ca implementare. Ia să facem următoarea chestie. Unde era ăsta? Password is wrong. Deci 401040 e o funcție de printare, cea mai probabil. Și ăsta. Uite aici trebuie să ajung la 40119. Hai să-mi iau un notepad, că chiar contează uneori. Notepad. Deci vreau să ajung la 40119, că nu? Așa am zis. Și eram la unde e comparația aici mai sus? Așa. Deci, este un NOP aici pentru alinierii și chiar dacă stric codul de dedesubt, oricum nu o să mai execut bucla asta, efectiv vreau să nu mai execut bucla de comparație. Și să mă duc la, ca și cum aș injecta un geam sau goto, după ce se pregătește el să facă comparație, evident, direct la ai rezolvat problema. Ceva de genul ăsta. Așa. Uite aici. Și ne interesează diferența de instrucțiuni în funcție de ce branch vrem să injectăm acolo. Deci sunt la 40110F și ca să ajung la 40 trebuie să fac o diferență aici. Așa, 40, pentru că e relativă adresa instrucțiunii de salt. 4019 că minus și 4011F plus 5. 401114, nu? 88. Ok. Și aici facem așa. E 8. Nu e 8, e 9, pardon. E 9, e 8 codul jump-ului necondițional. 8, nu? Era ăla și încă 4 de... încă 3 de 0. 3. Și dacă redezasamblez, vrea să sară la cât am zis eu aici, nu? 40199. Ok, nu o să mai continui aici, o să salvez ăsta, dau să ies, salvez modificările, mă mai uit o dată să văd dacă s-au aplicat. Aici, nu? Nu. Aici. Uite. Pregătește el să compare nu știu ce și deodată mă trezesc la printr-o gaură de vierme, la parola este corectă. Hai să-mi dacă așa. ABC. Gata, mi-a merit parola. O să cealaltă variantă. Dar astea sunt cele mai simple patch-uri care se pot face. Ok, ăsta a fost primul crack me. Ne dăm la următorul. Dar de fapt tot aici ne uităm. Al doilea crack me e un pic mai interesant, ca să zic așa. Asta nu vreau o parolă, vreau o cheie. Cum să
licențele, ca să o luăm așa, introduceți cheia sau ceva de genul. Nu știu, dă ceva la numereală. Wrong key. Evident că nu o să reușesc, da? Și iarăși ne uităm pe aplicații, mergem iar la main. Uite aici. Și hai să vedem ce se întâmplă aici în main-ul ăsta. Memset, pregătește aici niște zerouri. Enter key, ăsta e tot print-ul, probabil. Și este o funcție aici, destul de interesantă, pe care să ne uităm imediat. După care, ia stai să ne uităm un pic mai sus aici. Ăștia de aici, cel mai probabil, sunt parametri pentru convențiile de call cât de câlă. Așa, pe 32 de bits aplicațiile. Deci, probabil, ajung pe stivă niște zerouri înainte de apelul la funcția asta. La funcția asta, pardon, că la de sus era print. Și mai jos aici își ia înapoi, probabil, valorile modificate de funcții. Ce e asta? Nu știu ce. Mai face niște calcule, cred că, și ia, uite, ajunge la, mă rog, dacă ajunge aici, evident. Asta iarăși e print-ul, corect, you may proceed, wrong key, și, el își face logica. Aici se pare că mai are niște chestii cu care mai verific o dată, aparent și la licențele care există, dacă nu sunt, mă rog, făcute cum trebuie, niște calcule se mai pot face și ulterior și atunci tot ai o problemă. Nu înseamnă că ai rezolvat dacă îl păcălești cu un jump sau ceva de genul ăsta. Adică eu pot acum să inserez un jump acolo care să ne ducă la Bravo sau ceva, dar poate nu am rezolvat problema cu chestia asta. Dar în orice caz, hai să vedem ce e funcția asta de aici. Nu, ăsta e print. Nu, astea sunt perechi de la print, asta. Așa. Bun. Ce face funcția asta? Face niște calcule, nu? Ia uite. Deci aici avem o buclă. Scoate el ceva probabil de prin string-ul meu pe care îl pasez acolo ca parametru. Să uite să vadă dacă am ajuns la sfârșit de string, 0. Și pe aici o serie de alte condiții. Compară cu 4, 9 și 14. Probabil ăștia o fi index și se așteaptă să găsească un dash. Un minus. Pe pozițiile 4, 9, deci 0, 1, 2, 3, niște digits sau ceva caractere, un minus, iar 1, 2, nu? Deci 0, 1, 2, 3, poziția 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Nu? Și ar fi 4 grupări de câte 4 caractere, nu? Ceva de genul și separate cu liniuți sau ceva de genul ăsta. Nu? Cam așa pare. După care, uite, ăsta e caracterul 0 și caracterul 9, ASCII. Deci, probabil vizează range-ul 0,9 pentru digits. Da. Ok, și mai sunt niște calcule aici. Era bun dacă mi s-ar deschis SID-ul ăsta, dar nu mă lasă fără VPN și nu merge internetul aici. Dar în orice caz, hai să mai rulăm o dată. Deci, chiar dacă inserez un branch acolo, nu-mi rezolvă problema. Ăsta e genul de aplicații pentru care trebuie să faci un keygen. Pentru că probabil logica de acolo codifică niște plaje de valori pentru segmentele din cheia asta, să zicem. Ia să vedem. 1, 2, 3, 4, minus 5, 6, 7, 8, minus 1, 2, 3, 4, minus 1, 2, 3, 4. Ei, trebuia să-l dau aici. 1, 2, 3, 4. Evident că nu pot să vezi că, uite, am și un typo acolo. Ia. 0,
Ok. Sunt niște range-uri acolo care îți permit să folosești valori sub valoarea 1000 în primii 4 digits, sub 5000 în următorii 4 digits, între 8000 și 9000 în următorul grup și peste 9000 în următorul grup, dar nu peste 9999 că ești din 4 digits sau ceva de genul ăsta. Asta face aplicația asta. Dacă am fi avut de la îndemână, ne-am fi dat seama mai ușor că de fapt se întâmplă chestia asta. Că acolo tu uiți pe control flow graph, aici te uiți pe codul care curge și câteodată nu are sens, adică e mai multă bătaie de cap. Ok, să continuăm. Bun. În mod normal, când rezolvi chestii de genul ăsta, bine, astea sunt niște demo-uri mai simple, evident că n-ar fi avut sens să iau o aplicație mai complicată și să începem acum să ne batem capul cu ea la modul de la zero. De astea sunt niște exemple mai elocvente ca să vedeți voi cum se procedează sau ceva de genul ăsta. Dar ideea este că dacă faci multe chestii de genul ăsta de-a lungul timpului, la un moment dat vrei să optimizezi ceva, adică ai vrea să pierzi aceleași 2 săptămâni pentru aceleași lucruri simple. Și la un moment dat făceam o analiză la un virus informatic care infecta fișierii. În următoarea discuție, e mai mult despre chestia asta. Și în timp ce făceam analizele ăla de acolo, mi-am dat seama că foloseau o anumită tehnologie de analiză, de fapt. Deci el folosea o tehnologie de analiză, dar o folosea ca să facă viața grea celor care îl analizau pe el sau ceva de genul. Deci, efectiv, avea niște instrucțiuni undeva și lua una câte una și o muta pe o altă stivă, da, totuși același fir de execuții și avea 2 stivi. Și știam cumva de chestia asta, dar n-am folosit-o până atunci. Și am început un pic să caut și mi-am dat seama că se numește instrumentarie binară dinamică și cei de la Intel au un tool foarte cunoscut care se cheamă PIN și mai este unul care se cheamă Dynamo.io și cele 2 aplicații sunt folosite pentru profiling în general și testare. Adică dacă tu ești developer și te respecti sau ea de la testare te respectă, o să încerce să-ți facă niște chestii de code coverage, fast testing, concolic testing și așa mai departe, ca să vadă, bă, nu cumva ai barat-o pe aici și n-am reușit noi să scoatem treaba asta la lumină cu chestii convenționale, dar sunt tool-uri mai avansate. Ei, instrumentele astea sunt capabile să-ți ia codul tău din aplicație, să aplici un fel de JIT ca la Java și să muti instrucțiunile alea native de la procesor din spațiul principal al execuției într-un cache al lor, una câte una, prin dezasamblare și să mai injecteze pe acolo niște callback-uri de analiză, cum e Java Reflection, dacă poți să modifici codul cu chestii de genul ăsta, și deodată te trezești apelat pe anumite instrucțiuni, pe branch-uri, pe apeluri de API-uri și așa mai departe și poți să-ți dai seama exact ce se întâmplă acolo, atât pe flow-ul tău principal, dar poți să și deviezi. O să vedeți un exemplu de asta următoarea tură. Dar în orice caz, asta este o arhitectură simplă pentru un astfel de engine de analiză automată. PIN-ul are ceva similar. E o tehnică de virtualizare, dar nu la mașină virtuală, ci la nivel de proces. Și poți să măsluiești tot ce vrei tu acolo pentru că ai acces la nivel de instrucțiuni. În mod normal, toate tehnicile astea de analiză se bazează pe faptul că cineva sau ceva este acolo și face pentru tine niște chestii după cum îi spui tu. Gen stop joc, dă-mi aia, ai rezum și așa mai departe. Dacă n-ai chestia asta acolo, nu poți să faci nimic. Până și debuggerii au un astfel de, nu i-aș zice agent, dar este ceva acolo care injectează întreruperi ca să-ți oprească ție stepping-ul din debug sau ceva de genul ăsta. Ok, deci asta e o mini-arhitectură pentru un exemplu de genul ăsta, iar aici am un exemplu, îl las să meargă câteva minute, în timp ce vă povestesc. Făceam un test la un moment dat, adică mi-am dat seama la vremea când analizam file infectul ăsta, Virloc, cred că se cheamă, îl găsesc acum online, ca și povesti. Am preluat tehnica lui de instrumentare, pentru că în mod normal n-ai acces la tehnologiile astea, adică PIN-ul, ok, să-l revărsuiești sau ceva, dar ți ia câteva luni de zile numai să înțelegi ce a făcut aia acolo, că 20 de megabyte cu adică nu e jucărie. Dynamo.io, la fel, au un repo cu atunci de mii de linii de cod, adică nu e ca și cum îl citesc acum și văd mâine ce fac. Dar în orice caz, virusul ăsta o dura vreo săptămână sau ceva să-mi dau seama ce face pe acolo și am prins ideea și am luat-o și am derivat-o într-un utilitar care se numește Cobai,
Complex Orchestrator for Binary Analysis and Instrumentation, și care noi acum la Bitdefender putem să facem analize din astea automate. Acum, cum zic, conceptul de analiză automatică poate e un pic obscur sau abstract. Înseamnă, sau ce înțeleg eu mai precis prin chestia asta, în mod normal tu vrei să scoți povestea din binarul ăla și să știi că, băi, ar putea să facă asta, la nivel de potențial, adică poate să facă așa, poate și așa mai departe, și le pui deoparte aceste acțiuni undeva. Și atunci știi, ok, dacă face chestia asta, atunci nu-i bine. Sau dacă face chestia asta, lasă-l în pace, că antivirus asta fac în cele din urmă, scot poveștile astea și dau verdict pe poveste. Dar e foarte greu să ajungi la povestea asta de la o cantitate foarte imensă de detalii, instrucțiuni, parametri, chestii și așa mai departe. Adică, și un astfel de engine poate să înceapă să dea la execuții prin procesorul simulat al lui, dar chiar se execută ce e acolo, adică o fi virtualizate niște chestii, dar el chiar să-ți infectezi sistemul dacă faci treaba asta pe mașina reală. De asta să folosesc niște sandbox-uri. Facem niște trace-uri de execuție în care vezi fiecare instrucțiune cu parametri, API-uri, cu ce-o returnat, cu contexte, dump-uri de parametri, string-uri, stive și așa mai departe, și când scoți 6 giga de la un trace de execuție și mai aplici niște filtrări pe acolo, în sfârșit poți să scoți niște povești. O să vedeți imediat niște povești de genul ăsta. Testul ăsta de aici implică un utilitar care se folosește pentru cei care dezvoltă sandbox-uri, ca să testeze dacă sandbox-ul lor e fiabil. Și atunci iau tool din ăsta, îl rulează și trigărește și flag-uri cu roșu sau cu verde, cred că ați văzut pe aici. Dacă sunt din alea cu roșu, înseamnă că nu prea te poți numi sandbox, că ar trebui să treci de alea simpli măcar. În schimb, dacă le obții pe toate vers, înseamnă că poți să mergi mai departe la client și să zici, uite ce chestii mișto ai făcut tu acolo. Ei bine, niciun sandbox nu este perfect pentru faza de analiză de virus informatice, evident că aici e cel mai important sandbox-ul ăsta. Asta înseamnă că sunt șanse mari să ruleze acolo chestii dubioase și să se întâmple două lucruri. Bine, mai multe, dar astea două sunt alea interesante. Fie să își facă la de cap pe acolo și sau să facă măcar o parte din chestii și să zică că e ok. N-am găsit nimic interesant. Dar de fapt este acolo mult. Dar nu reușit analiza ta să scoată. Sau poate ăla să treacă dincolo de capacitățile sistemului tău de analiză, să-și facă de cap cu tot sistemul, să ți-l facă harcea-parcea și să primești un raport, totul e ok, nu-ți fă griji. Să nu faci nimic. Da? Bun. Noi aici am folosit utilitarul ăsta ca să analizăm aplicații de genul ăsta care îți flăguiesc mediul de analiză și să obținem toate bulinile verzi. Pentru că ne-am dat seama că putem să atacăm schemele alea de evaziune pe care le implementează utilitarele astea și să-ți obții scorul care trebuie, că până la urmă asta vrei în cele din urmă. Dificultatea, adică partea drawback-ul este că s-ar putea să meargă un pic mai greu. Aplicația, până să mută instrucțiuni, în cache, dar dacă el rulează numai din bucle acolo, atunci e la viteza codului nativ. Și ai trecut de faza asta, de toate flag-urile și așa mai departe. Deci aici sunt mai multe utilitari comparate, majoritatea au bulini roșii, al nostru are mai bulini verzi. Ok. Și aici vreau să vă arăt niște studii de caz. Cred că cam termină timpul, dar vă arăt rapid câteva scenarii. Probabil în 5 minute terminăm. Ok. Uite așa arată un trace de execuție. Hai să... Bun. Aici începi, are... Stai. 2 MB are. E destul de mult, 2 MB de text să-i citești, nu vrei să-i citești. Vrei să-i filtrezi în mod normal. Dar dacă te uiți așa fugitiv printre apeluri de API și chestii, cu engine-ul nostru putem și să nimerim tipul datelor din parametri, tăcear, dăor și așa mai departe, stringuri, macrouri, dacă e vorba de o tehnică de criptare, știi să zică că e algoritmul AES-128 sau RSA sau și așa mai departe. Uite, aici e un dump deci a făcut prin F și după ce a făcut prin F-ul cu ce-o mai modificat el pe aici, mi l-a și făcut dump, ca să văd cum s-a modificat după prin F chestia asta. Și aparent se referă la ceva de prin program files, la mine din sistem. Dar oricum, ăsta e un data stealer. Își împachetează chestii de prin foarte multe aplicații și le trimite undeva. Dar fără chestia asta, mi-ar fi fost mai greu să-mi dau seama. Ok, hai să mutăm și celelalte.
am aici un alt trace, am făcut doar rezumatul aici, am filtrat chestiile care erau în trace acolo și numai am scos așa niște chestii. Ăsta este, trace-ul ăsta vine de la un ransomware care se numește Satan Ransomware. Implementează în jur de 51 de tehnici de protecții, cum era în aplicația aia cu bulinii verzi și roșii, pe care ați văzut în filmulețul de mai înainte, cam 50 avea și aia. Ăștia aproape că o copiat. E un GitHub open source chestia aia. Lua tehnicile, le băgat aici frumos și dacă el poate să-ți flăguiască environment-ul, nu mai execută. Și atunci ai să zici, da, e ok, n-ai nicio problemă. Nu e așa, evident. Cu engine-ul nostru trece mai departe. Și aici să văd niște chestii din astea interesante pe care le face. De exemplu, block input. Dacă apelează API-ul ăsta, nu-ți mai merge tastatura, mouse-ul, nu mai poți interacționa cu sistemul. Trebuie să stai să te uiți sau să apeși pe buton și să se închidă. AVG, hook, sunt niște chestii de la AVG astea, din agenți antivirusului. OLIDBG, un debugger. Zeta debugger, e debugger present. Dacă e debugat și îl deschide în debugger, s-o prins, s-o ascunzi, faci un fir de execuții fără debugger, la revedere. SBEDLL. Sunt alte sandbox-uri pe care le cunoști și dacă ai DLL-urile astea în memorie, te-o prins. Noi putem să ascundim toate chestiile astea de pe aici. Aproape. Nu chiar toate, dar în orice caz, uite. Se uită la artefacte de prin sandbox, nume de BIOS, mașină virtuală, VirtualBox, VMware. Apropo, eu sunt VMware aici. Mă rog, dar au executat toate chestiile astea, adică nu au dat de la niciuna invalid. Ok, și ultimul. Așa. Da, și aici vreau să mă uit pe ceva filtrat. Cred că aveam ceva pe aici. Așa, filter. Ok. Ăsta este unul dintre puținii ransomware care vă criptează datele dacă ajunge cumva din greșeală la voi, dar e dintre puținii care mai altfel. Adică până la el toată lumea știa că bucățile astea de cod nu mai știu să cripteze și la revedere și ghiși și înzoadează încă stau așa lucrurile. Dar ăsta a schimbat un pic tactica și aparent un singur binar, dacă ți-a ajuns pe un calculator și tu faci parte dintr-o rețea mai mare, știi să-ți născocească prin sistem chestii, să-ți facă discovery la alte sisteme, știi, să facă dump la credențiali. Ia uite, aici are deja niște credențiali plain text pe care le folosești, pentru că el știe că a reușit să se autentifice cu parolele astea între sistemele de acolo, din rețea. E dintr-un caz real chestia asta, dintr-o analiză, dar nu am date de la utilizator, deci e ok. Și folosești aceste credențiale să ducă mai departe, AD, file server și așa mai departe, și îți transformă rețeaua într-un cluster de procesare. Deci când te duci la hacker și zici că vrei să plătești pentru un sistem, o să-ți spună, îmi pare rău, tu ai 20 de sisteme criptate. Adică el știe deja chestia asta. Îți crește prețul și tot felul de chestii genul ăsta. Deci nu doar că îți faci cluster în întreaga rețeaua și să mută de pe o mașină pe alta, așa mai departe, dar are și o chestie dinamică pe partea de cripto. Uite, în primul rând folosește instrucțiuni native din setul SSE de instrucțiuni ca să facă encoding cu aia, e super fast chestia asta. Deci dacă îți ia, să zicem, un mega de la începutul fiecărui fișier și criptează milioane de fișiere, probabil termină în 2 minute maxim. În 2 minute nici n-a pus să fie de la ceai sau ceva de gen. Ok, bun. Și mai aveam aici câteva chestii, nu știu dacă mai apuc să... Dar dacă tot eu sunt în continuare și mai rămâneți aici, așa că o să vă povestesc și ultimele chestii. Lucrurile, sunt niște tehnici mai avansate de analiză. Asta ce ați văzut aici, încă rămânem în zona intermediar, ca să zic așa, ca tehnologie. Deși poate pentru unii sau cei din cyber security care folosesc astfel de tehnologii, poate și această utilizare de DBI-uri ar fi în zona avansată. Dar eu o consider în zona intermediară. Dar mai sunt niște chestii și mai interesante. DBI-urile astea, care fac instrumentare și vin de zona de profiling, ele de fapt, ele n-au fost gândite pentru analiză de malul sau ceva de genul ăsta, adică crapă cu succes pe chestii de genul ăsta dacă nu le pregătești cum trebuie. Deci nu au fost gândite pentru treaba asta. Dar în orice caz, fac parte dintr-un domeniu mai amplu, ca să zic așa, de tehnici de analiză pe care le predă, dacă nu mă înșel, Andreea Rusoai la master aici la noi, la metode formale. Unul din larger domain, așa ca să zic, e treaba asta de execuție simbolică.
În execuția simbolică se face analiză numai pe cod sursă. Dar ghișci, și codul dezasamblat poate să fie privit ca cod sursă. Da? E discutabil. Depinde cum faci zoom-ul. Dar, dacă iei doar cod sursă, C, Rust, Java, ce mai vreți voi, în mod normal, ați văzut la început o poză din aia cu analiză statică, dinamică și ceva era la mijloc, ceva, o zonă mai gri, care părea că execută, dar nu e executat de adevăratele, sau simula sau emula, ceva de genul ăsta. E bine, execuția simbolică se poate folosi pe post de emulator sau ceva de genul ăsta, astfel încât tu să obții niște stări intermediare, pentru că în execuția programului tău nu contează atât de mult că s-a ajuns nu știu unde, că s-au întâmplat niște condiții. Deci astea sunt niște chestii care fac parte din starea internă a programului, da? Important este cum să treci prin stările aplicației, de să ajungi de la starea inițială la starea finală, ca tu să închei execuția acelei aplicații. Asta e tot ceea ce contează. Iar cei care au dezvoltat tehnicile astea și-au dat seama de-a lungul timpului că stai un pic, ca să obțin stările astea, nu am nevoie neapărat de o execuție. Într-adevăr, în timpul execuției concrete, sunt numai numerii pe acolo și eu când pun mâna pe un dumping, nu, clar, văd ce e acolo și așa mai departe. Dar n-am nevoie de toată chestia asta. Și au dezvoltat conceptul ăsta de execuție simbolică, adică dacă iau o bucată de cod sursă C, încep, nu știu, A egal cu 5. Atunci, eu nu știu cine e A, e o variabilă, da? Și îl folosesc și eu o variabilă, dar inventată de mine, x, y, z, egal cu 5. Și pot să suprapun peste variabilele originale alte variabile de ale mele, ca în cele din urmă, pe măsură ce calculul evoluează și am A egal cu A minus 1, dar el era inițial 5, deci 4. Pot să fac o parte din aceste calculi, dar calculele astea evoluează pe lângă o expresie care se compune. Pentru că unele variabile să rămână variabile până la sfârșitul execuției. Și atunci când se termină execuția, mă trezesc în starea procesorului, care include stivul, registri, heap și așa mai departe, o să mă trezesc cu niște expresii. De exemplu, variabila X, din la zona de memorie 4015 sau cât era ea acolo, are valoarea X minus 1 supra B plus A împărțit la 3. Și teoretic, cineva care e obișnuit cu numerele o să zic, bă, dar ce e asta? Că nu, e foarte valoroasă chestia asta. De ce? Pentru că eu dacă reușesc să obțin aceste expresii de-a lungul execuției, pur și simplu pot să mut viziunea de la, cum suntem noi obișnuiți, majoritatea cu programare structurată, la funcțională. Poate exagerez un pic, dar nu mai durează mult și cu tehnologiile astea pot să intru, să simulez suma primelor 100 din numere naturale, să intru la început, să propag starea câteva iterații ca la inducția matematică și să ies la final cu n pe lângă n plus 1 supra 2. Deci aș putea să ajung la o chestie de genul ăsta. Și dacă mă ajung la formula asta, nu mă interesează că 10 milioane de iterații acolo, pentru că o să fac în mod de 1 toată chestia asta. Ok, deci asta e execuția simbolică și deja sunt niște utilitari implementate, numai când merg foarte greu, pentru că explodează control flow graph-ul în dezvoltarea lui, că faci code coverage pe toate căile posibile și imposibile, iar buclele se desfășoară. Dacă ai 10 miliarde de iterații, 10 miliarde de iterații s-ar putea să nu termin săptămâna asta. Ok, execuția în concretă pe de altă parte, când execut, pur și simplu. Debuggerul mă ajută să mă duc în paralel cu execuția concretă, da? Acolo sunt doar numere. Și ghiși, a apărut și conceptul ăsta de execuție concolică. Adică prima jumătate de la concret și a doua jumătate de la simbolic. Cu DBI-urile pe care le-ați văzut mai înainte, pot să fac chestia asta și am un demon aici să vă arăt. Și în timp ce vă arăt, vă și povestesc, numai bine închei cu ocazia asta și trecem la următoarea chestie. Uite aici. Astea sunt primele versiuni ale acestui engine al nostru. Atunci nu se chema Cobai, se chema Analysis Engine. Asta cred că din 2018 sau ceva de genul, 2019. Dar în orice caz, am aici un concolic CPUID. Binarul ăsta de aici e făcut de Dragoș Gavriloț, în faza în care făceam niște experimente, pentru că vroia să vadă cum funcționează tehnologia sau ceva. Adică când vezi chestii de genul ăsta și auzi că se pot întâmpla și chiar vrei să vezi cum merge. Ce se întâmplă? N-am sursa de la binarul ăsta, doar el o are. Eu am numai binarul, dar să știți că e un binar foarte mic. Adică dacă ne uităm pe dezasamblare, deja știm tot ce face. Verifică niște chestii de prin sistem. Cum făceau și tool-urile alea pentru sandbox, îți dădea flag-uri. Dar ăsta nu-ți dă niciun flag. Pentru că nu-i scopul să dea flag-ul, scopul este să dropezi un payload în sistem dacă treci de toate verificările și nu ești într-un sandbox, ceva de genul ăsta. Și era ideea să vedem dacă
cu genul ăsta de execuții concolică pe care poate să-l facă engine-ul meu, să poate ajunge în punctul în care face deploy adică trigăruiești chestiile nasoale în Xendos ca să poți să-i spui, bă, ăsta nu e în regulă. Față de nu ți-ai fi dat seama și n-a făcut nimica. Ceva de genul ăsta. Deci sunt o grămadă de condiții aici pentru parametri, pentru nu știu ce nume de utilizator, dacă o dat nu știu ce parametru, dacă e mașină virtuală, dacă o răspuns cu nu știu ce BIOS-ul ca versiune și așa mai departe și în cele din urmă faci un fișier. Deci dacă îl rulezi pur și simplu, nu o să facă niciun fișier, de chiar o să-l mut într-un folder, că aici sunt prea multe și probabil nu se vede test. Încă o dată. Nu. Am crezut că nu s-au cu folderul ăsta, nu știu ce. Da? Nu face nimica. De ce? Pentru că se prinde că sunt într-un mediu controlat și evită chestia asta. Dar conceptul ăsta de execuție concolică face următoarea chestie. Dă drumul la o execuție concretă în analiză. Și în timp ce evoluează execuția concretă, se întâmplă niște chestii pe acolo la un moment dat tu începi să pui condiții. Dacă alocarea de memorie a funcționat, ce înseamnă? Că return-ul e diferit de 0, nu? După care mai jos verifici că un string e comparabil sau egal cu un altul. Ce înseamnă asta? Că strâcă mp-ul, la fel o dat 0. Nu? Sunt niște condiții de genul ăsta. Dar, pentru aceste condiții, o parte din valori, deși execuția concretă le are acolo în memorie și știi că e 0, 5, 6 și așa mai departe, pe forma de execuție simbolică care chiar merge în paralel, o să fie variabila x. Cât o returnat alocarea de memorie? X. Pentru poate să meargă sau poate să nu meargă. Cât o returnat că există nu știu fișier? Y. Și așa mai departe. Și atunci comparațiile tale nu sunt 5 mai mari ca 3, 2 mai mic ca 1 și așa mai departe, sunt A mai mare ca 3, B mai mic ca X, Z mai mare ca A și așa mai departe și cu lucrurile astea se compune un fel de un arbore de aserțiuni în care și asta, ca tu să fii în parțial flow graph pe frunza care ești, la sfârșitul execuției. Deci ai parțial flow graph-ul ăsta, dar în paralel ai și variabilele astea, tot pachetul de condiții care au fost puse. Și știi că, bă, ca să fie ieșit pe aici, toate astea trebuiau să fie respectate. Dar vreau să merg pe altă cale. Și atunci, ca să merg pe altă cale, folosim un solver matematic, cum ar fi Z3 de la Microsoft, iau și rescriu formulele mele logice, că ele au un format pe flow-ul meu, dar altul vrea Microsoft-ul în tool-ul ăsta al lor, și nego condiții de pe acolo. Dar trebuie să țin minte condiția care am negat-o ca să nu mai neg și a doua oară și a treia oară, adică vreau să epuizez negarea acestor condiții și îl întreb solverul ăsta, ce părere ai? Ai o soluție, că e un sistem de ecuații, de inegalități, pentru el chestia asta. Și dacă are soluție, îmi zice, pentru A trebuie să pui 5, pentru B trebuie să pui 9, pentru X trebuie să pui 0 și eu ce fac? Iau valorile, le stochez, dau o nouă iterație la execuții și când ajungi în punctul în care produci variabila A ca rezultat al lui malloc, eu mă uit să văd aici cât o zis ăsta că trebuie să pun aici. 5. Bun, 5. Atât ai return-ul de la malloc. În partea la altă cât e? 2? 2. Și așa mai departe. Și ghici, o ia pe altă cale. O ia natural pe altă cale, pentru că dacă mai întâlnești niște condiții, nu crapă programul. Există și conceptul de execuție forțată pe care o faci prima dată cu debuggerul. Când ești în debugger, nu, dacă m-am ajuns în punctul ăla unde puteam să modific codul, eu chiar pot să modific codul acolo și să ducem, dar poate să crape în partea cealaltă. În exemplul nostru nu a crăpat, că era foarte mic, dar aici în aplicațiile mari sunt foarte mari șanse să crape. Dar aici este consistentă execuția datorită acestui concept de execuție concolică. Ei, conceptul ăsta nu e doar aici folosit, e folosit și în testare concolică ca să faci code coverage pe toate ramurile codului tău și la final știi că, uite un bug aici. Când l-aș fi trigăruit? Păi dacă rulai pe acolo și aveai și nu știu sistem de operare, adică niciodată probabil. Dar poți să-l rezolvi. Și acum hai să rulăm ăsta aici cu engine-ul nostru. Deci, îi dau ca parametru aplicația asta și începe să o analizeze, produce execuții și scoate date, le ia, le rezolvă cu Z3-ul și le feduiește la o următoare execuție până epuizează condițiile de negat și își dă seama că stai că nu mai neg încă o dată o condiție care înseamnă că s-a terminat atunci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 execuții. Și pentru fiecare execuție este câte un folder. În mod normal aș fi văzut un trace aici și ceva chestii. Numai că ăsta au trebuit să fie o variantă mai silent și l-am modificat. Dar mă uit să văd care folder are ceva totuși. Ăsta. Și aici este dropat pe
malware.com. Înseamnă că într-una din combinațiile alea de condiții puse pe flow, el dropa payload-ul ăsta. Și am declanșat chestia asta, pentru că de fapt am făcut code coverage. Am ajuns să execut și chestia asta. Ce are asta? Un string. Mă rog, e un test chestia asta până la urmă, adică, na. Da. Mersi, fain, cam asta am avut de spus pentru prima chestie. Dacă aveți întrebări până aici, ca să nu... Ați înțeles ce am făcut aici? Sunt tehnologii poate ușor mai avansate, dar să știți că dacă vă apucați să le căutați, așa, puteți să începeți voi să faceți experimente și, apropo de, noi avem engine-ul nostru făcut, dar să știți că există și un utilitar de analiză scris pe ăla de la Intel, PIN. Și câteodată când nu merge al nostru, mă folosesc de celălalt, adică... Bun, următoarea prezentare. Ok, povestea asta este despre o poveste de succes în rândul hackerilor, care chiar e valabilă și în ziua de azi, numai că azi ei o fac la modul pro, iar altă dată o făceau la modul beginner sau entry level. Da? Cam așa au evoluat lucrurile. Dar ideea este că în time frame-ul dintre 2013 și 2024, adică anul trecut, cam cât a rezistat piața asta, și noi am reușit să facem niște lucruri ca să mai contracarăm din problemele lor. Ok. În mod normal, e vorba despre ransomware în prezentarea asta, nu de alta, dar am condus o mini-echipă câțiva ani de zile și am construit decriptoare, am făcut analize criptografice, am găsit vulnerabilități și am reușit să recuperăm date și pentru clienți, dar și pentru oameni care n-au apelat niciodată la serviciile noastre până atunci. În mod normal, problema asta cu amenințări informatice e cam de când calculatoarele, dacă ar fi să o luăm așa. Și cred că datează și mai înainte de MS-DOS, dar aș începe cu MS-DOS-ul, că până atunci lucrurile, poate nici nu exista conceptul de rețea sau atunci virusul informatic, e, dubios să zici că era mai mult o grumă proastă sau cine știe cum ar fi tagat-o cei de atunci. Mă rog, deci de pe la MS-DOS până prin 2012, cele mai ciudate chestii care existau în lumea amenințărilor informatice erau acești file infectori, care modificau fișiere executabile. Adică dacă venea la tine pe calculator, îți modifica o aplicație, 2, 3, după aia tu le executai pe ale modificau altele la rândul lor și la un moment dat trezeai cu toate executabile, ba aveau altă iconiță, ba mai făceau și altceva, ba nu mai mergeau. Nu știu dacă ați prins, dar în perioada Windows 95, 98, 2000, XP și 7. De pe la 8 încoace, cam început să dispară chestiile astea, numai bine că în anii ăia s-au făcut tranzițiile astea. Da? Deci, noi, de exemplu, în Bitdefender aveam echipă și chiar am făcut parte dintr-o astfel de echipă care scria rutini de dezinfecții pentru file infectori. Adică găseai file infectorul, te uitai pe acolo să vezi ce face, și scriai o rutină care face F la -1, pur și simplu. Și dacă aplicai F la -1 pe fișierele modificate de el, obțineai fișierul original. Că adică nu era chiar original, dar ăla, pe acolo. Ok. De prin 2012 și până prin 2015 a fost o perioadă în care s-a făcut tranziția de la file infector la screen lockers. Screen locker înseamnă că îți bloca ecranul și cerea bani sau ceva de genul. Ăsta e vechiul concept de ransomware, dacă ar fi să o luăm așa. Adică îți cerea bani, dar nu-ți infecta nimic. Există totuși o excepție. Dar în orice caz, din punct de vedere al celor care astăzi iau bani, file infectorii sunt doar niște glumi proaste. Adică îți infectai și cam era treaba ta. Vezi, dacă am niște prieteni care la un moment dat spuneau, bă, m-am infectat. Și am zis că, nu, vrei să te ajut, asta nu am cum chiar acum. Și da, spune că reinstalezi sistemul de operare. Deci la noi cam așa se rezolvă problemele astea, prin străinătate mai complicat. Deci, după ce s-a trecut de epoca asta file infectorilor, și apropo, în categoria file infectorilor există și chestii avansate. Adică am văzut virus care știu să-și schimbi codul în timp ce îți modifică ție fișierele. Și te trezești cu ușor altceva acolo.
Chiar am văzut la unii dintre colegii mai vechi, ca să zic așa, rutine, bucăți de cod din produs de 4.000 de linii de cod, care rezolvă probleme de genul ăsta. Adică nu e o jucărie și nu scrii 4 linii de cod într-o zi, adică și nu scrii 4 linii de cod din secunda în care îl vezi. Probabil după vreo 3 zile sau ceva de genul ăsta și după ce înțelegi ce e acolo. În orice caz, 2012-2015, când deja se dezvolta blockchain-ul și puteai să faci plăți anonime și nu mai venea poliția la ușă să-i întrebi de unde-s banii ăștia, s-a dezvoltat că piața asta de screen locker, primeai ăsta, ți se părea că e un update de Windows, îl lăsai în liniștit, dădea restart și nu mai punea calculatorul sau nu mai pleca ecranul ăla de acolo sau ceva de genul ăsta. Ei, dar tot în perioada asta 2012-2015 s-a trecut și la ransomware, adică ele au mers cumva în paralel. Erau ăștia care lucrau la screen locker, între timp au apărut ransomware, toată lumea și-a dat că seama, stai că ăștia sunt de departe mai buni și numai bine o pica natural toate celelalte chestii, inevitabil. Și din 2015 și până anul trecut din punctul nostru de vedere, că pentru alții încă merge bine toată treaba asta, da, au funcționat la modul la care încă erau oameni în rândul hackerilor începători. Și mai puteam să facem niște chestii, acum e mai puțin probabil. Ok. Aici e un exemplu de cum arată, ați văzut, când ne-am uitat pe niște cod cu aplicația asta mea, cu ecran albastru. În mod normal, file infectorul ăștia îți deschide executabil ca un fișier text, chipurile, binar de fapt, și îți trântește acolo un payload și are grijă să refacă legătura dintre codul care se execută și payloadul lor ca să se execute și ei. Unii se execută cu payload-ul după ce se închide aplicația, alții exact înainte să înceapă, alții pe undeva prin mijloc, deci pe măsură ce ei găsesc sens în ce dezasamblează, că trebuie să desfaci instrucțiunile, își montează chestia asta pe acolo și rămâne acolo până vine rutina noastră și scapă, evident. Dar ideea este că, uite, de exemplu, dacă ne uităm aici pe diferența de control flow graph între stânga, cum arată aplicația asta care are file infector, sau corpul de file infector, și ăla din dreapta, al doilea control flow graph mai mare, este aplicația care nu are file infector, adică curățată. Asta înseamnă că prima variantă e mai mică sau ceva de genul, din cauza inserțiilor unor instrucțiuni care nu pot fi descoperite de analiza statică. Adică jump la registru sau cine e registru? Fără execuții n-ai cum să, sau interpretare n-ai cum să ajungi la chestia aia. Când de fapt aplicația era mult mai mare, mult mai plain text și așa mai departe. Ok. Ăsta e un exemplu de screen locker și ecranul ăsta este chiar de la Virlock, ăla de la care am derivat DBI-ul. Deci chiar folosea un DBI. Deci ziceam mai înainte că au mers în aceeași perioadă și screen locker-urile și ransomware-ii. Ăsta au fost de toate în unul. Au fost și screen locker, au fost și file infector și au fost și ransomware. Ransomware în sensul că îți cerea bani, dar, mă rog, plus minus și screen locker-urile oricum făceau chestia asta. Îți și bloca ecranul, îți spărgea parola de la utilizatorul principal, îți schimba contul, crea un utilizator nou, schimba extensiile la aplicații, iconiții, muta fișierii pe acolo, infecțiile se făceau cu un cod polimorfic și metamorfic, adică de la generație la generație vedeai total altceva. Bine, niște pattern-uri totuși se respectau, dar era diferit la nivel de bloc de instrucțiuni ce se întâmpla acolo. Deci chiar o da bătăi de capul ăsta, dar mă rog, la perioada respectivă, în perioada respectivă. Ok, ăsta este un alt ransomware, WannaCry. Probabil ați auzit unii dintre el, prin 2017. A fost o chestie foarte interesantă și a fost printre primii care s-au propagat cu o vulnerabilitate, Eternal Blue, pe SMB. Adică și-au dat tăia seama, și chiar au avut niște chestii super mișto ăsta, acum îmi dau seama, și vulnerabilitatea asta de SMB, au avut și chestia aia cu kill switch-ul, că când era jos când era up domeniu, nu infecta, nu? Și când dădeau jos domeniu, pac, pe dos și așa mai departe. Ok, bun. Ideea este că toate lucrurile astea au fost posibile datorită tehnicilor de anonimizare în internet. Și Tor și blockchain-ul au servit cumva zona asta. Tor și dark web-ul pentru infrastructura de rețele anonimizate care sunt în spate și există și astăzi, aici este o captură de ecran de la acest Cloak ransomware, care are o pagină, un onion, duce acolo și au un captcha, ajungi la
pagina asta și efectiv aici găsești postate leak-uri de la victimele lor, care nu au vrut să plătească. Evident, nu-i frumos să scoți date de aici, dar sunt unii care sunt foarte interesați de chestia asta. Ăia de sus care sunt cu țintă și n-au cap de mort, sunt în discuții. Mai am o săptămână sau câteva zile, dacă nu plătesc, o să aibă și ei cap de mort și le se listează toate fișierele. Deci dacă ești listat aici, vezi că nu apare numele de companie, adică încă mai protejează, îți mai dă o șansă. Dar dacă nu servești, ajungi în grupa celor licuiți. Mă rog, iar aici jos e partea asta de la blockchain. Acum, probabil toată lumea știe de blockchain, numai că ei au folosit blockchain-ul exact pentru tranzacții, ca să poată să nu le facă traceback ăia din legislație, autoritățile. Mă rog, și o mers destul de bine și încă funcționează chestia asta. Am mai reușit ăștia de pe vest să mai le bage beța în roate din când în când, dar nu a făcut mare lucru. Ok. Pe măsură ce s-au dezvoltat infrastructurile astea și ăștia și-au dat seama că iesă bani, se pot face chestii mișto și așa mai departe, au ajuns la conceptul ăsta de ransomware as a service. Adică în rețeaua asta dark web, la un moment dat aterizezi pe o pagină care e destul de similară cu un dashboard, ai contul tău de victimă, au și alții contul lor acolo de victime, ai metoda ta de comunicare cu operatorii din spate și așa mai departe. Adică tehnici de plată, dacă nu-ți convine, poți să ceri reducere, adică chiar am văzut chestii de genul ăsta. Și începând din momentul în care s-a dezvoltat genul ăsta de servicii, de fapt au început să fie construite business-uri întregi în spatele la rețelele astea. Adică ăștia au marketing, au rețea de suport care vorbește cu tine pe chat-urile din aceste aplicații de pe dark web. Au sales, au developerii care se ocupă de infrastructură, servicii și așa mai departe. Au și ceva legislații. Deci am văzut la un moment dat o ceartă între niște, cred că DarkSide, au atacat ceva de o chestie energetică de pe coasta SUA, și cei de acolo au reușit să-l blocheze tranzacțiile. Atât au putut să facă. N-au reușit să le facă traceback, dar au blocat tranzacțiile. Și ăștia ce fac? Au un deal, cumva, hackerii care inventează toată nebunia, ei se protejează cumva. Și fac următoarea chestie. Îi permit unor așa zis operatori să opereze pentru ei infecții și să facă penetration testing și toate cele ca să ajungă să facă deploy la ransomware ăștia în rețele, companii și așa mai departe, să pună mâna pe datele clienți, mă rog, victimilor. Și ăștia sunt cei mai expuși cumva, că când vine poliția, la ei vine prima dată, la acești operatori, deci sunt frontline, dar totuși ei primesc vreo 70-80% din profiturile astea pe care le pot ei lua. Deci dacă operatorul îi spune victimei, te costă $1.000.000 să îți recuperezi datele și ăla plătești, 700.000 intră în buzunarul operatorului și 300.000 în buzunarul hackerului care s-a ocupat de infrastructură. Deci asta înseamnă că îi motivează cumva ca să facă chestiile astea. Și dacă nu existau infrastructurile astea și serviciile din dark web, ar fi fost foarte greu să se întâmple chestia asta. Da? Deci cam toată lumea câștigă din ce s-a dezvoltat aici. Ok. Ei, între 2012 și 2015 a apărut conceptul, în 2015 au apărut chaturile criptate pe partea de dark web și au început să nu le mai fie frică, cred că puteau să poartă discuții și cu... Chiar aveam un coleg la un moment dat care era într-o discuție pentru un client și mă întreba pe mine, băi, ce faci? Nu știu. Adică ar fi putut să-l ajute pe ăla. Mă rog, și după aia au început să dezvolte infrastructuri, să facă portaluri pentru afiliați, de exemplu, puteau să înroleze oameni de prin altă parte, hackeri începători, care și aia aveau victimele lor și așa mai departe. Și au început să le agrege într-o mare platformă. Ok. Conceptele astea de aici vin din psihologie, cumva, dar le-am pus aici pentru că cred că toate părțile astea sunt vizate de cercul ăsta vicios, oarecum. Adică, nu, hackerii sunt cei care fac rău, victimele vizate din primă fază și dacă un hacker te vizează ca victimă, în cele din urmă ești victimă. Indiferent dacă îți dorești sau nu îți dorești, cel mai bine să nu cază în atenția hackerului din
din start. Nu știu exact cum ai putea să faci asta, probabil evitând rețelele sociale, habar n-am, dar ideea e că dacă ăla pune ochii pe tine și ești important, că e anul ăsta sau la anul, nu contează, ajunge la tine sub o formă sau alta, dacă se ține de tine. Și mai sunt salvatorii ăștia, cum sunt Bitdefender, nu? Adică noi suntem ăștia care apărăm așa ca Superman și reușim să remediem cumva situația. Nu e un cerc vicios toată treaba asta, e o spirală de fapt, pentru că de la iterații la iterații se schimbă niște chestii. Adică aici e un fel de glumă. Am zis așa că prin 2012 un atacator vrea să scoată bani de pe seama unei victime, ceva de genul, după care victima îi plină de erori umane, că de fapt astea sunt monetizate cel mai adesea, nu? Sistemele o fi bune sau mai puțin bune, dar în funcție de abilitățile tale până la urmă. Adică dacă tu nu te pricepi la nimica, nu poți să dai vina pe sistem că nici el nu face nimic. Asta e. Deci, eroarea umană, ok, în ultima vreme a început să se îmbunătățească, dar pe vremea aia probabil mai tare creștea. Și inevitabil noi încercam de fapt să reducem eroarea umană. Adică să compensăm eroarea fără să-i spunem, domnule, eroarea la tine. Trebuie să creezi o poză care să arate cum trebuie. După care, pe măsură ce ne apropiem din momentul prezent, clar, s-a schimbat o grămadă de chestii. Acum, hackerii nu mai scot bani de la... Bine, nu scot bani de la victime în continuare, pentru că ele sunt vizate, dar ele sunt vizate cumva indirect, mai degrabă noi suntem vizați acum. Deci nu mai este atacator victimă, e atacator vendor de securitate. Pentru că, dacă stau și mă gândesc, nu știu, dacă aleg pe cineva random, nu poate să-mi zică că n-am niciun produs de securitate. Până și Windows Defender este acolo să facă ceva, dar unii mai instalează și al doilea, și al treilea, și al patrulea, numai ca să fie siguri. Deci, dacă intră hackerul și scoate capul ca într-un pod de la bunica și se uită stânga-dreapta, vede 4 servicii de securitate produse și începe să prindă ce anume poate să facă ca să treacă și de unul și de altul și ghiștind cele din urmă, știi, să facă zigzag. Printre ele, să le facă să se ciondănească, adică găsește el o schemă, ori inginerește un accident, ceva și trece totuși de toate. Mă rog, între timp, victimele care s-au mutat în partea de business încearcă să-și îmbunătățească partea de securitate, iar noi am trecut de la reparat eroarea umană la compensat greșeli din sistemul de operare la nivel de limbaj, vulnerabilități și probabil în partea de administrare. Ok. Atâta timp cât hackerii ăștia sunt în zona începători intermediari, pot să mai scoți ceva de acolo, din datele care au fost afectate, da? Dacă nu-s pro. Acum atât pro. Dacă vine un hacker începător și pune mâna pe niște tool-uri, îi pro, din prima. Dar era o vreme când nu erau toți pro din prima, nici nu se cunoșteau între ei, fiecare încerca, cât se pricepea și așa mai departe. Aici e un takedown de la 8base, ăsta e un ransomware. Au fost câteva intervenții de genul ăsta de-a lungul timpului, în care pur și simplu vendorii de securitate și-au dat seama, bă, ești un IP pe acolo, nu e în tor, și au început o linie de discuții cu autoritățile Europolul, Interpolul și așa mai departe și s-au dus și au căsăpit pe aia la fața locului, evident. Evident, eu l-am prin surprindere, dar sunt din operatorii ăștia. Nu sunt hackerii ăia principali, deci ăia nu pus mâna nimeni pe ei încă, cred. Da? Ăștia sunt ăia care au luat cei mai mulți bani de altă parte și acum trebuie să-i dea înapoi. Ok. Sunt câteva tehnici prin care totuși se mai pot recupera date dacă vorbim de zona hacker începător intermediar. Da? Deci nu pro. Da? Dacă e pro și se descurcă cu cripto și are și un master de securitate, mai puțin. Da? Dar aici, la ășlalți, și cam așa am început, trebuia să vezi un pic dacă au făcut bine. Ce a făcut el acolo și ghiși. De multe ori nu a făcut bine. Dar în orice caz, asta cu să găsești vulnerabilități o tehnică, dar mai sunt și alte tehnici. Asta e o altă tehnică, câteodată apar leak-uri la chei. Fie să plictisești hackerul ăla, fie altceva se întâmplă, fie să ciondănesc între ei, cum a fost Ucraina cu Rusia sau ceva de genul ăsta și te trezești cu chestii valoroase datorită acestor ciondăniri, pur și simplu apar. Și dacă apar, atunci poți să faci o soluție de recuperare de date și o primesc toți cei care au fost afectați. Ok, aici sunt iterate genul ăsta de greșeli, da? Deci poate să fie greșit algoritmul. Chiar am văzut, am mai încolo, dacă nu mă înșel un exemplu, xorare simplu cu ceva. Aia nu se poate numi criptare. Adică, da. Ok.
sau protocolul de key exchange folosește altceva decât un standard. Nu știu, o inventat ăla, este o năzără lui că o găsit ceva interesant, dar de fapt nu o găsit nimic. Și atunci poți ataca protocolul ăsta și îți dai seama că n-ai nevoie de cheia lui, mai ales dacă e cu o cheie privată publică. Sau cheia, cum e generată cheia. Unii generează bine cheia, folosesc și random serios. Alții nu fac chestia asta. Și o să vedem câteva exemple aici în continuare. Ăsta se numește Tesla Crypt. Vreau să merg de pe 2013-2014, cred. Au fost printre primii, cred, care au început să folosească RSA 1024 și deci ăștia încă din faza de generare o barat-o, ca să zic așa, nu doar la utilizare. O generat un RSA 1024 și ce-a făcut? O luat numărul ăla, l-a convertit în hex 16 string și ăla l-a băgat aici și tot ăla l-a folosit ca să cripteze, ceva de genul. Să cripteze cheile aia, este evident, nu tot fișierul, da? Și ne-am trezit cu niște bufferi din astea de caracteri hex în baza 16, care ele par să fie, dacă le iei la nivel de char spre 80 hex, nu? 1024 de bits. Dar de fapt erau 512 acolo. Și nu mai zic că multe numere astea erau pare. Adică nu cred că o folosit ce trebuie. Sau nu prea să pricepeau la chestia asta. Și primele experimente care le faci când vezi o treabă de genul ăsta, pui mâna repede pe un Yahoo sau Masiv. Sunt niște aplicații care știu să crăcuiască sau să factorizeze chei RSA. Evident, nu de la 1024 încolo, ci sub. Și aici suntem la 512 și non-numerii primi și pari și toate cele. Și ia uite ce repede, cât e aici, 8 secunde, nu? Am scos toți factorii. Și dacă ai scos factorii de la N-ul ăla, faci ce vrei tu, ca și mai avea cheia privată. Și am putut să decriptăm chestiile astea. Uite, așa arată fișierul criptat și decriptat. Așa am început chestiile astea noi. Și după aia ne-am dat seama că stai că nu sunt ăștia singurii care nu știu ce fac aici. Ok. Ei, e o întreagă poveste și pentru utilitariile astea ca să ajungă să fie utilizate și să fie construite. E un traseu destul de dubios și arată cam așa. În mod normal trebuie să ai un caz relevant. Pentru noi caz relevant era și dacă găseam eu o chestie care mi-am dat seama că e dubioasă. Și asta era tot un caz relevant. Dar astea erau mai puțini în general pentru că erau deja destul de multe victime care aveau probleme. Și atunci trebuia să alegi dintre ei, din coada asta. Asta nu prea se termina coada asta niciodată. Dar în orice caz, luai o victimă din asta, puneai mâna pe binar, te uitai pe binar o perioadă, după care, după o altă perioadă de uitat pe binar, îți dădeai seama că, băi, parcă se vede ceva aici. Evident, la nivel mult mai abstract, pe partea de criptografie și mai departe. După o altă perioadă încercai să reproduci, să vezi dacă ai înțeles ce e acolo, să criptezi, să decriptezi și așa mai departe și ghiști, ți-ai așa. Și după aia vedeai că stai, că merge și decriptarea. Deci merge. Algoritm vulnerabil sau și evident după aia s-a transformat toată povestea asta într-un tool și testare și toate cele și numai bine cam în 2 săptămâni puteai să faci un decriptor pentru clienții ăștia pornind de la nimic sau de la binar, ceva de genul ăsta. Ei bine, și au început cu tool-ul 1, 2 săptămâni, al doilea tool, tot 2 săptămâni, al treilea, al patrulea, au început să scadă perioada că, obișnuința, experiența, unele lucruri mergeau mai repede. După vreo 20 de tool-uri, noi avem vreo 40 scoase în total până acum, plus minus. După vreo 20 de tool-uri am ajuns cam la o săptămână, plus minus. După care am început cu automatizări. DBI-ul ăsta, cobai pe care l-ați văzut mai înainte, cu execuția concolică și alte celi, pentru asta au fost în mod normal făcut, ca să putem să facem mai repede chestiile astea. Și ghișci, am ajuns la sub o zi. De la când primesc binarul, până când știu dacă e vulnerabil pe cripto, ți-am făcut demo de reproducere cu cripto, de cripto, l-am împachetat într-o aplicație finală pe bază de template-uri safe, cu cod, cu toate cele, trece de teste și clientul are la el, în mai puțin de o zi. Și cam al 41-lea tool nu mai a apărut, pentru că a murit piața. Și nici tool-urile astea nu o să mai fie folosite aici, evident. Da, deci cam așa arată povestea asta. Bun, noi
În Bitdefender avem, v-am zis, în jur de 40 de decriptorii. Aș fi vrut să fac un grafic, dar sunt prea puțini numeri ca să merite efortul. Cam așa arată evoluția. Din 2015 până anul trecut a fost făcut ultimul decriptor, cele mai multe în 2017, când a fost și WannaCry. WannaCry, evident, nu a fost decriptat, da? Dar au fost altele. A fost un caz interesant în 2018, GunCrab, au apărut din nicăieri, s-au lăudat, păreau să facă și treabă bună, după care s-a dus poliția călare peste ei. Bam, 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 n-am mai auzit nimica, după 3 luni, iar și-a făcut update, iar mai bun, mai ca niciodată, după alte 3 luni, iar, bam, poliția peste ei. Și au fost vreo 3 iterații de genul ăsta și în cele din urmă au zis că se retrag, că au câștigat destul și că nu mai au chef. Da. Și evident că s-au reprofilat. Da. Ok, câteva cazuri interesante pe partea asta de probleme și vulnerabilități la criptare. Tesla Crypt e la primul, care ei ziceau că au RSA 1024, era un RSA 512 toată ziua și vai de steaua lui. Open2U, au folosit un RC4. RC4 are key cipher-ul ăla, dacă îi dai un fișier curat, echivalentul fișierului criptat și ți-am scos key cipher-ul și fișierele sunt destul de mari, poți să-ți decriptezi toate fișierele mai mici decât size-ul ăla. Cu key cipher-ul, doar că soresc key cipher-ul și aparent unii nu știau că RC4 poate treaba asta. Au fost vreo 3 sau 4, cred că, în total, care fost așa. După aia Xor, v-am povestit mai înainte, GunCrab, v-am zis mai înainte că i-o dat ăștia jos de vreo 2-3 ori și s-au lăsat ei, DarkSide, ăștia care au dat peste compania aia cu energii pe coasta Americii și le-au blocat fondurile și s-au început să se certe între ei ăștia afiliați, operatorii, cu ăia care au construit infrastructura, dar, de la un moment dat când le mergea bine, mi-am dat seama, uitându-mă pe mai multe aplicații de ale lor, că aveau aceeași cheie RSA publică într-o grămadă de binare. Ei trimit binarul ăsta și nu-l trimit pe același binar la altul, trimit alt binar și binare diferite aveau aceeași cheie publică. Și eu știam că am văzut undeva un decriptor dat tot de ei pentru cheia aia publică și am luat drept de cheia aia privată din decriptor și am împachetat un tool și am dat. Și evident că s-au decriptat vreo 10 sau cât s-o fi trecut prin cheia aia, ca să zic așa, după care au pus un anunț public undeva că am barat aici, lasă că și-au făcut treabă bună după aia și n-am mai putut să facem nimic, evident. Ok, Hand. Ăștia au fost primul ransomware pe care l-am văzut scris în AutoIT. AutoIT e un limbaj de scripting pe care folosești în general automatizări, să miști mouse-ul, tastatura, să apeși taste, chestii de genul ăsta. Ăștia de aici, efectiv, au folosit un pointer pe 32 de bits pe post de cheie. Criptare AES. Deci, inițial, când am văzut asta, am zis că nu e adevărat, cred că am greșit eu ceva. Și evident că am pus-o și am mers. Și cineva din România a avut o problemă de genul ăsta, nu știu dacă ați auzit de o linie de transport Aquila. Apare un vultur așa pe niște camionete, fac transport, așa de. Mă rog, ăștia au avut problema asta, cred că ne necriptat vreo 20 de sisteme sau ceva de genul ăsta, aproape tot. Ok, și mai este unul mai interesant, GoxML ăsta, care folosea un seed pe bază de timp și evident un random number generator, dar de fapt pseudo random number generator. Noi la cripto știm că în general ca în toate care sunt bazate pe timp, nu poți să duci timpul ca seed în zona aia și să faci ce vrei tot. După aia și avem un caz chiar interesant mai recent, apropo de chestia asta, o să vedeți mai acolo. Acum dacă revenim la prezent, sunt astea 3 cazuri care sunt cele mai recente și sunt și de departe cele mai interesante. ShrinkLocker-ul de anul trecut din septembrie a fost singurul ransomware de anul trecut care i-am găsit o soluție, ca să zic așa, față de în 2017 erau 10 sau ceva, unul pe lună aproape. Ăsta anul trecut, unul singur. Au folosit un script în Visual Basic care folosea random generator-ul Visual Basic-ului ca să opereze BitLocker-ul de la Windows. Deci ei de fapt foloseau random number generator-ul ca să genereze un string de 64 de caractere cu un alfabet definit de ei și odată ce construiau parola aia, împingeau parola în tool-urile de la BitLocker ca să-ți pună, să-ți activeze criptarea pe partiții. Și după ce dădeai reboot, evident și trimiteau înapoi la ei cheia, adică ei știau cine ești, cam care ți-i cheia dacă apelai la ei.
Și ăștia aveau destul de multe stații afectate, au fost niște colegi pe acolo, în fine, și în timp ce colegii mă solicitau cu partea operațională și investigațiile, am zis că, bă, cred că putem face ceva. Evident, primul lucru pe care au fost să-l fac, a fost să mă duc în engine-ul Visual Basic-ului, să pun mâna pe părânăgăul ăla, să văd ce face acolo. Și cred că o să vedeți în slide-ul următor părânăgăul ăsta. Un ransomware în JavaScript care încă e în piață, la ora actuală, la noi aici, în România. Am făcut niște chestii, dar cam 70% îmi lipsește ultima piesă din puzzle, pentru că cred că cineva stă la butoane în partea cealaltă, primești un JavaScript, nu știu exact de unde, îl primesc ăștia, pe e-mail, spam, habar n-am, dau dublu click fără să-și dea seama că cam asta e prima chestie dubioasă care se întâmplă și de fapt rulează JavaScript în loc de un PDF, deci iau și PDF, dar îi pun JS la urmă și dacă sistemul de operare îți ascunde ultimele extensii, tu vezi pun PDF. Evident că nu e coniță de PDF acolo, adică. Dar în orice caz, rulează chestia asta, ăsta pleacă rezident și rulează din când în când și face un query cu niște query-uri la un server și mai cere niște scripturi. Serverul ăla când îi up, când îi down. De obicei, weekend-uri e down, ziua merge numai ziua, seara e închis, adică chiar am testat chestia asta și cred că cineva la butoane. Pe acolo pare program de day work, ceva genul ăsta. Și când merge serverul, merge și comunicarea. Și începe să tragă scripturi, dar le execută din string, le evaluează cumva, cum și la Python se poate treaba asta. Nu? Vine scriptul și dă eval. Tu niciodată nu vezi pe disc fragmentele astea, adică totul e hidden acolo. Și ăla mai face niște verificări pe sistem, mai trimite înapoi niște chestii, nu știu ce, și în ultimă fază îți trimite niște ce fișiere ai pe desktop, cam care sunt extensiile, ce aplicații ai instalate, chestii de genul ăsta. Și dacă vrea ăla, cred că îți vine și ransomware-ul ca să criptezi, probabil la fel de avansat ca ăla din Visual Basic, Shrink Locker, dar n-am reușit să pun mâna pe acest ultim script. Niște colegi încearcă să mă ajute cu fake. Dar nu poți să fake-uiești o companie oarecare așa ușor. Adică tu nu poți să obții IP-ul companiei efectiv. Nu poți să... nu poți să faci chiar orice, ca să zic așa. Ceea ce putem face este să intervenim într-un script modificat, astfel încât răspunsurile să vină la noi, să treacă pentru un sistem de analiză, să contrafacă reply-ul și să se ducă la ei IP-ul care trebuie, fișierele care trebuie, extensiile care trebuie, astfel încât validarea lor la final să zică da, trimit ransomware. Bun. Dar n-am ajuns încă la pasul ăsta. Și mai există o chestie interesantă care se cheamă PromptLog, care folosește LLM-uri. Ăsta e un research mai degrabă și am și un link pe aici prin zonă, o să-l vedeți mai acuși. E un research care e publicat pe Arxiv. Dacă nu mă înșel, niște băieți de pe la Not32, cred că și-au dat seama că poți să folosești LLM-urile astea ca să ceri cod mai nou. Nu mai scrii tu codul, îl ceri. Prompt cod și gata virusul. Ceva de genul ăsta. Și am rulat chestia aia lor, am făcut niște experimente cu el, deci ăsta e un demo, atenție, nu e un ransomware real, dar nu mi-au mers testele. În primul rând pentru că ei foloseau niște serveri locale la care nu aveam acces, am replicat, am încercat alte chestii, însă fiind foarte mari request-urile, să prinde LLM-ul că nu e în regulă ce vrei să faci acolo și te refuzi, efectiv nu-ți dă nimic. Așa am zis că bun, dă să crezi granularitatea și am încercat cu Python. Ei bine, dacă ceri cu Python, cât e puțin, dăm funcția de criptare, dăm funcția de scanare, dăm așa și mai le montezi tu pe acolo cumva, merge. Nu merge tot timpul din prima. Adică iei funcția și de fiecare dată când ceri funcția aia, îți dă cam altceva. Dar câteodată merge, câteodată nu merge. Dar dacă reușești să faci și un fel de unit testing, nu? Ei rulezi, crapă. Nu e bun. Mai cer o dată. Iar. Și cam în 5 iterații, maxim, îți dă și aia care merge. Treci la următoarea și așa mai departe. Și în felul ăsta poți să-ți faci jos de piesele astea. Bine, nu ai într-o secundă toate chestiile, dar în orice caz poți să ai tot ansamblu în cele din urmă și ghiși ce merge. Aproape că vendurile de securitate nu-și dau seama de chestia asta. Uite aici părânăgăul de la Visual Basic Script. L-am folosit în niște laboratorii de Python, cred, și anul trecut și anul ăsta. E de la laboratorul de data trecută, cel puțin la B4, acum la noi la facultate, are ăsta într-o cerință, nu cred că și-o dat seama despre ce e vorba, dar nu e o problemă complicată. Exact, deci toate datele din cazul ăla sunt aici, în problema asta. Numai că, mă rog, o parte am rezolvat-o eu deja. Da. Ok, ăsta este research-ul PromptLog-ului, care cere cod cu LLM. Mai nou, toată treaba asta de analiză de ransomware s-a transformat în statistici pentru cum
cât de prosperi sunt operatorii. Pentru că toți au chestii pro în momentul de față, mai ales după leak-urile de la incidentul cu Ucraina, când s-au ciondănit ucrainenii cu ruși. Și au început să apară ba cod sursă de ransomware, ba chei, ba și așa mai departe, și din cauza că au fost puse piși pe acolo în mod strategic, acum toți începătorii, stai că este asta, ce să mai bate eu capul? Și iau de acolo și dacă merge, nu mai ce să mai faci. Da? Aici este ransomware light. Dacă vă interesează statistici de astea despre dark web, victime, cum funcționează chestiile astea, uite aici am și un grafic. Graficul ăsta e de la noi. Și noi avem o echipă. Am făcut și o parte din echipa asta o perioadă, dar acum mă ocup de alte chestii. Threat debrief, în care colectăm date din dark web și le trântim în niște grafici, ca să vezi de la lună la lună, dar aici este pe ultimul an. Cum a evoluat cantitatea de victime între septembrie 2024 și septembrie 2025. Nu. Ce poți vezi aici, că pe graful ăsta că e interesant, e că ai un pic. Aici, pe februarie 2025, 1072 de victime. Nu știu să zic de ce așa. Aveam un coleg care avea o teorie. Zicea că, băi, o cam scăzut în perioada vacanței de vară. Oare de ce? Nu avem cum să știu. Ok. Ei, și mai am... O să trec rapid prin chestiile astea. Nu știu dacă cred că mi s-a terminat timpul. Am vrut să vă arăt și o genealogie a acestor ransomware. O parte din slide-urile astea le-am prezentat anul trecut la DevCamp, la București. Primul slide de aici, înainte să mă fi băgat eu în genealogia asta, mi-am dat seama, uitându-mă de-a lungul timpului pe foarte multe fișieri de astea, ransom note, că doar în urma infecției ai o notă de răscumpărare, ca să știi unde plătești, cât plătești, de ce și așa mai departe. Și mi-am dat seama că multe din ele prea seamănă, adică era dubios să fie chiar o coincidență. Și am început să aplic niște mașini, niște algoritmi de clusterizare, cum e K-means și așa mai departe, dar cu componente de tokenizare pentru text. Și mi-au făcut niște grupări pe acolo, nu știu, în 80 de familii cât am studiat eu, mi-au găsit vreo 30 de grupări sau ceva de genul ăsta. Și când am început să mă uit pe grupări, am zis că, hopa, există niște relații aici. De exemplu, ăsta de aici e Monty și după aia avem în mijloc aici Conti, Black Basta, după aia și aici Zeon, Conti V2, Conti V1 și așa mai departe. Deci astea între ele care sunt Conti V1, V2 ar trebui să semne că probabil operatorii sunt aceiași sau chiar și hackerii din spate. Dar ăștilalți eu nu știu să fie aibă vreo legătură și atunci poți să derivi niște concluzii foarte interesante din treaba asta. Deci, fie pot să fie aceiași oameni în spate, nu? Și atunci zici că noi hai că ne facem alt proiect sau ceva de genul ăsta. Fie s-au făcut niște deal-uri și atunci unul zice, bă, nu vreau să iau de la zero, dă tu ce ai încoace, îți plătesc că trebuie și au plecat cu ceva. Evident că customizate niște chestii acolo, dar chiar tot nu o fi modificat. Sau am mai văzut cazuri în care ăsta, hackerul B, o lua de la hackerul A și a peciuit efectiv binarul, nu a avut sursă, dar nici nu i-a dat nimic în schimb, și l-a făcut să meargă în felul lui. Modificând piși pe acolo, evident nu schimba logica la nivel major, dar au montat altceva, alt fișier din asta, ransomware sau știu eu pe acolo. În timp ce căutam chestii pe partea asta de genealogie, am dat peste o chestie interesantă pe Twitter în care vorbeau ăștia despre linia lui Conti ăsta. Conti a fost o linie a ucrainienilor, hackeri ucrainieni în spatele la chestia asta și în momentul în care a apărut problema cu Rusia, au început să pice o parte din infrastructura lor, a apărut codul lor licuit, pe aici, pe acolo și au început să nu mai meargă cum trebuie. Dar s-au reprofilat. Adică cei care analizează chestiile astea și-au dat seama rapid că, bă, stai un pic, că de fapt e în asta, adică în astea jos de aici. Black Basta, bulinile astea cu vers merg în ziua de azi dacă vă duceți în dark web pe paginile operatorilor lor. Și ăștia au văzut codul lor în zonele astea și atunci e clar că de fapt e tot ăla aici. Dar au fost și niște branch-uri care au murit. De exemplu, ăsta de aici, Team 2. Aparent, domnul ăla care a investigat chestia asta pe Twitter a descoperit că ar fi 3 echipe în spatele Conti și una din ele pur și simplu a murit sub bit. Nu știm exact de ce și când, dar s-a retras, probabil, și celelalte binarii au continuat sub alte forme. Și asta este ultima poză. O privire de ansamblu, de fapt, de unde au apărut primele amenințări și unde au ajuns în ziua de azi. Astea cu bulinile cu galben, de unde se vine, de exemplu, DRCTR, e verde, GunCrab, ransomware familiile care au dictat niște
chestii, tehnologii, trenduri și așa mai departe, și fie au continuat hackerii reprofilându-se sau rebranduind povestea, fie au vândut-o mai departe și au fost luată de altul și așa mai departe și au ajuns, toate bulinile astea verzi din partea de jos de aici, încă merg în ziua de azi. Iar cel mai vechi dintre toți ăștia de aici sunt ăștia doi, Phobos și cu Macop, care rulează din 2012 sau 2013 la fel de bine. Și nu folosesc nici Tor, nu folosesc nici serviciile alea RAS, Ransomware as a Service, și așa mai departe. Primești o notă de răscumpărare, îți trimiți e-mail, nu știu care, pe Proton, unde sunt scriptate conversații și așa mai departe, și te înțelegi cu ăla, ceva de genul. Pentru ăștia au fost niște chilicuri, două, cred, de-a lungul timpului, le-am luat și noi le-am făcut de criptoare, dar după aia am mai avut acces. Și cam asta e povestea. Mersi și dacă aveți întrebări. Da. Am o întrebare. Se cam știe în spate la Ransomware ce algoritm de criptare folosește? Dacă folosește ceva public, nu știu. Algoritm de criptare, Da. fiecare binar are specificul lui. Dacă pun mâna pe un binar de la Logbit, o să găsesc, și ăștia acum mai nou, cred că 5.0 e scris în Rust. Fie are un RSA și 2048, 4096 în zona asta, fie curbi eliptice, cu chei pe 32 de bytes. Tehnicile de criptare au început să fie standardizate pentru că s-a standardizat tehnica, operaționalul. Acum ziceam că hackerul începător se duce și pune mână pe ăla care folosește și RSA 4096 corect și generează cum trebuie și key exchange-ul cum trebuie și așa mai departe. Nu mai inventează el un SOR cu RC4 și așa mai departe. Dar nu există nu există un standard universal acceptat că e RSA sau... Nu. Deci am văzut și curbi eliptici, am văzut și RSA, am văzut și alte chestii. Deci fiecare folosește ce are el acolo. Dar în orice caz, orice alte chestii, mai puțin curbi eliptici și RSA, au cam picat în ultima vreme. Sunt doar RSA-uri, bine, pe partea de final, că în spate AES-ul face toată treaba. AES-ul și cu CEA. Da, dacă aveți alte întrebări. Mulțumim pentru prezentare atunci. Da, mersi și eu. Lăsăm